Să ne reamintim misiunea noastră. Noi suntem aici și în toate funcțiile publice pentru a încerca să facem viața mai ușoară cetățenilor, pentru a aduce un plus de bine oamenilor care ne-au votat, care ne-au creditat cu încrederea lor ca noi să ocupăm funcții importante în statul român. Acum, acest PLX a fost respins pe bandă rulantă din considerente care, sincer, stau bine doar pe hârtie. Dar dacă e să ne gândim la dificultățile pe care le întâmpină cetățenii, nu se susține. Să nu fim noi de acord, să acordăm unui cetățean român care se întoarce în țară cu mașina, al cărei ITP a expirat, să-i acordăm 24 de ore ca să intre omul, să spun așa, în legalitate, mi se pare absurd. Să nu fim de acord să recunoaștem traducerile autorizate, realizate într-o țară UE sau în Elveția, de exemplu, de către cetățenii români asupra analizelor medicale pentru emiterea unui nou carnet de conducere, la fel, mi se pare aberant. De ce anume am respins acest PLX? Este în favoarea cetățenilor. Vă gândiți și vă rog din suflet să vă amintiți încă o dată că aceasta ne este misiunea, să ne punem în locul cetățenilor și să vedem cum îi putem ajuta prin munca noastră de zi cu zi aici în Parlament. Așadar, cred că este o greșeală că a fost respins acest proiect de lege, cred că trebuie să reducem birocrația și trebuie încă o dată să ne susținem cetățenii. Avem 6 milioane de cetățeni în afara țării, mai rău ca orice altă țară care a trecut prin crize majore. Așadar, haideți să-i susținem și să le oferim măcar un minim de sprijin.